Bună ziua, ne aflăm în Otopeni, pe strada Nicolae Grigorescu. În dreapta avem TN1 și o viitoare stație de metrou, iar astăzi o să vă prezint o clădire de birouri cu un teren de 1035 de metri pătrați. Proprietatea are aproximativ 20 de locuri de parcare. Parterul este compus din mai multe birouri. Primul birou are o suprafață de aproximativ 82 de metri pătrați. Al doilea birou are aproximativ 39 de metri pătrați. Al treilea birou este de aproape 20 de metri pătrați. Aici avem o chicinetă de 10 metri pătrați, o cameră de monitorizare și cele două grupuri sanitare pentru femei și bărbați. La etaj avem de asemenea două grupuri sanitare și mai multe birouri pe care urmează să vi le prezint în continuare. Iar acum la subsol avem, așa cum v-ați obișnuit, grupuri sanitare și diverse birouri și camere de depozitare, vestiare, camere tehnice, tot felul de încăperi pe care le puteți folosi în business-ul dumneavoastră.